Vă venit în localitatea noastră al musafirilor, a fiilor satului care sunt pe toate meleagurile, a gospodarilor din comuna său și în ultimul rând a celor care vin să reprezinte o colindătură, un cânte sau date strămoșești și anul următor, uzul și celălalt. Cu această ocazie, pentru a dat mulțumesc, avem elemente să apropie vinerea anului 2019, vă dorim din partea mea, din partea Consiliului Local, din partea Primăriei Comunei Azeu, la toată lumea, un an nou mai bun, multă sănătate și la mulțumesc. Acum, Domnului, s-a omenit cu o formulă în multe. Urăm de acum în disar și la anul urăm iar. Trebuie mați gospodari, primiți pluvul celor mari. Ia mai mult la
viața bună. Tot să ne simt ca frații, că tot ne unesc ca frații. În vezi oficlării români, nu vor cai cu moștrii. Tot urânge mii de ani, și vom mai ura mulți ani. În suflet calde români, că aici te vezi să fii. Vă vrem de sănătate, inimă bună ca de frate. Și lei să fii spărtiți în țara voastră să trăiți. Sănătate câțiva bani, anul ăsta mult, mult ani. La urechi cu copărtăi, opriți frugul mai plăcăi. Aha!
Vă dorim sărbători fericite, un an nou cu multe realizări și să dea Dumnezeu inimă bună, liniște și armonie în casele dumneavoastră și să ne vedem sănătoși și la anul cu tot ce vă doriți dumneavoastră împlinit. Domnul Mihai, cheamă și un bar. Vă mulțumesc pentru vizionare!
Când voi fi și eu pe aici și cât vor mai fi haiduci, multe cete vom zdrobi, pe dușman vom nimici. Dar lasă vorba, căpitare, și uite la spatele tale! Măi, voinice, n-ar luat și la drum cu paloșla. Tu pe unde ai umblat? Vlază-n boie, ne-ai băgat liniștea, ne-ai tulburat. Pace, noi nu mai avem și veșnic pe căutăm. Avem mar de la domnie cu pecetea împărăției. Că pe tine și ai tăi hoți să vă arestezi pe toți. Uite cine ești, că-n furia ce mă găsești. Aici pe lupte nimicesc cu această sabie săbioară, prea iubita surioară. Eu sunt bujor îngrozitor, care prăci și fac omor. Bună oare de nu crezi? Mergi în codrii mari și vezi. Unde-s tufele mai mari, zac ai voștri generali. Unde-s tufele mai mici, stau pitița mei haiduci. Ăștia sunt haiducii mei care toarnă gloanțe în voi. La răspunsul ce mi-ai dat, meriți să fii arestat. La faptele ce ai comis, meriți pe loc să fii închis. Și păzi de-al meu vânător, pentru pradă și omor. Cum vrei? La prima întâlneală, vrei să mă pui la o treală? Ai puțin îngăduială. Săr mai frate vânător al țării apărător, acest bujor îngrozitor mă mână la moarte și groaza mă bucă, frate. Când îl văd pe acest bujor îngrozitor, pe locul vine să mă mori. Măi, bujor, nu îndrăzni pe capitan de-al omorii, că sunt falnic vânător și te puși foarte ușor. Iar armele de nu le predați, de portele să fieți înconjurați. Dacă ați prins voi pe bujor, pe codrean, pe mărior, iată închinăm ale noastre arme haiducești înaintea fetelor voastre boierești. Maică, scumpă maică, pierdă-mi dorit, vino, dragă, scumpă maică, de veșnicuri. Vino, dragă, scumpă maică, de veșnicuri. Drag copil, sunt tata, mamă, tu ești fiul meu, te-am purtat prin sat în braț. Lângă sânul meu, de cât te-aș vedea acum, astfel ferecat, mai bine într-o mănăstire, să fii încuiat, să citești numai că sfinte, să faci rugăciuni, Dumnezeu ca să ne scape, țara de păgări. Copilași, dragii mame fecioraș, dați pe voi cineva legat și în chemin se va băga. Uite, bai, că acest câine gulerat a făcut fuge necurat. Pe bujor l-a arestat și în chemin se va băga. Hei, măi, câine gulerat, cum de tu ai cutezat pe bujor de la legat? Dar lasă, mamă, că moartea pe toți ne cheamă. Și o să vadă ei că nu-i ușor să-l aresteze pe bujor. Nu mai plânge, maica mea, că de aici
să mă sor cu o fată din lumea mare, numită Spânzurătoare. Păi e verde bob la loc, păi eu hai doc, ne m-am făcut, nu m-am făcut că ce-am vrut, păi m-am făcut. Nicio mângâiere, capitanul nostru fiere. N-aveți seama, frate, Haiduș, voi fi și eu de aici cu pistoale și cu puști, multe ce te vom drumi pe dușmanul nimicii. Bună oară de lucrări, am și un cânt de haiducesc. Să vedem! Saltă foaie, e fin mohor. Tineri, bonjour! O, mali, supripor! Tineri, bonjour! Voinice, bonjour! Am o ceată de haiduș. Tineri, bonjour! O, tu te-am două! Tinerel bonjour, la brie cu pistolete. Tinerel bonjour, voinicel bonjour, ceea ce ia de vor veni. Tinerel bonjour, o teravori izboli. Tinerel bonjour, voinicel bonjour, pe tine ce om de zega. Tinerel bonjour, o mă mână de zua. Și pe nimeni nu va lăsa deci la haiducii tăi să dea. Capitane, te-am jucat, primește-mă și-a tată, că jur pe onoarea mea, că eu te voi răzbuna. Te primesc în ceata mea, tu gândea-mă răzbuna, iar de ai tu gânduri bune, reșpulea-n ceată cu mine. Capitale, capitale, vremurile sunt grele, fara vreodată de liftele rele. Ce-ar fi o rușine de război românii să suportăm jugurile pădurii? Hai bine să ne răsculăm, mâna pe arme să punem și legea să scăpăm. Ah, Codrene, fătul meu, eu mormânt mă duc de viu. Tu în urmă să rămâi și hai duce să-i aduni. Ah, capitale, capitale, cuvintele tale mi-a dus o mare jale. O fața ta mi-a rănit inima. Cum tu spui ca să rămân și hai duce să-i aduni? Dar gândește tu bine ce nu face fără tine. La ce scop noi vom ieși când între noi tu nu vei mai fi? Asta, frate, nu se poate. Jurăm pe ale noastre arme toate să nu mai avem libertate. Uite, banii ți-am adus în libertate să fii pus. Dă-i banii ofițerului și ia-ți calea Codrului. Dă-i banii chiar acum și deschide-ți al tău drum. Îți mulțumesc, Codrene, frățește, de binele ce mi-l voiești. Domnule ofițer, sunt sub paza acestui vânător, mi-a venit un gândișor. Cât să-ți dau să fiu scăpat și din lanțul dezlegat? Vă dau o pungă cu bani mulți, să-mi dați drumul iar în munți. Și una cu juralii, să le dați și la copii. Ia uzi, măi, frate vânător, ce spune acest bujor îngrozitor. Că ne dă o pungă cu bani mulți, să dăm drumul iar în munți. O pungă cu nublene să scăpăm de la BND. Tu ce zici, te-ai învoi, dacă eu banii aș primi? Ia bani, măi, dragălea, că banilor sunt depurat. Iar noi să avem bani de iernat și de însurat. Dă banii chiar acum și deschide-ți al tău drum. Bagă mâna între pistoale, vei găsi o pungă mare, învelite în găitane. Ia o dară, capitane, și fă rostul de scăpare. Nevoinice sănătoți, căci în palma mea ai fost. Nevoinice, mergi cu bine, că nu-i vredic pentru mine să omor voinic ca tine. Băi, voinicilor, acum o întrebare să vă pun. Cu ce retați puteți dați să vă zonă ați legat?
Nu știu oare că pe frate să-mi bate până la moarte pe frunta libertății? Eu sunt capitan al României, care în timp de bătălie și oricând voi apăra scumpă, dragă țara mea. Și dacă nu-ți vine să crezi, am și un cântec să-l provezi. Domnul! Eu sunt soldat, dragă, de chiar din frunte, s-am virat și calos în viața mea. Prin timp de pace și în zile grele, acte de bine le știu cura. Hai de acela, jos să cudeze, ca să ne atace patria mea. Sângele vine, o să cedeze, de lovitura ce eu voi da. Dar tu mă cu flinta în spate, dracu, te-am prins la păcate. Pe bujor de la legat, n-ai știut că-i frate cu mine și te-mi pus ca pe un câine. Eu sunt vânătorul României, care în timp de bătălie și oricând voi apăra scumpă, dragă, țara mea. Și de nu vrei să mă crezi, am un câte să-l provesc. O viață! Ca de noaptea crește mine timpul de vânat, inimioara zilele ce ca toții ce-am așteptat. De-a ridicat brațul tău spurcat asupra lui Bujor, sprijinul românilor, spaima veneticilor. Ce tot stai, te dumirești, ori la moarte te gândești? Nu ce ai să ne vorbești și vorbește mai curând, că zbor creierii mâini. Eu sunt Tarhon Palicarist și de la Vodă sunt trimis, ca să vă spun că Vodă și fai noștri lei să nu fie prădați de voi. Vodă e al nostru, patria și tronul, ale voastre sunt temnița și codrul. Îi urmărim să-i prinde pe toți, pe cei ce poartă numele de hot. Să-i prindeți, să-i prindeți grecăle pe toți, pe cei ce poartă numele de hot. E vorba de așa? Ce caut în tabăra mea? Hai ducă-i român de viță curată, nu-i grec, nu-i turc. Lipsește păgâne că te nimicesc, du-te la Vodă și spune că trăiesc. Să nu poartă de grijă că sunt arestat. Temnița e goală, Bujor a scăpat. A scăpat Bujor al nostru, voi de voi de-a ori scurcat. Tremurat sentimentul vostru, inimă de informat. Clenia și vânzare, vezi Bujor că a scăpat. Noi murim de întristare și în zece l-a scăpat. Eu e seara la plimbare, însoții de-ai mei haiduci. Ei au arme, carabine și sunt tovarăși cu mine. Cine-n cale mă-ntâlnește, nu mă-ntreabă unde mă duc. Părul-n cap li se zbulește, că mă știe că-s haiduc.
panierată. Thank you.
Câte mere-n liveți, atâtea vite-n
ucireți. Da, mă, nizvoare, atâta lapte în stare. Ia mai dat o dată roată, măi, plângăți și strigați cu toții, măi. Să ne fie îndesculată casa toată, țara toată. Ia mai mânați, măi, plângăți și strigați cu toții, măi. Ca un măr, ca un păr, ca un fir de franda, fir ca meri, ca peri, în mijlocul verii, ca vida de vie, la Sfânta Marie, tare ca piatra, iute ca săgeata, tare ca fierul, iute ca oțelul, vacile lăptoase, oile lânoase, porci usuros, copii sănători, câte cuie sunt pe casă, atâția galbe pe masă, la anul și la mulți ani! La anul și la mulți ani! Rămâi gata să
Thank you.
Băi, pe masă să aveți de toate, băi, sănătate și mult spor, dar la mulți ani la tuturor, așa-r verde, trei antoni! La Anuș și la mulți Thank you.